Societatea Română de Transplant Medular a organizat în luna iunie 2017 primul Congres Național, un eveniment dedicat profesioniștilor implicați în activitatea de transplant medular în România și în dezvoltarea acestui domeniu. În cadrul manifestării, care a reunit experți din țară și din străinătate, s-au prezentat noutățile științifice și progresele în transplantul medular, subliniindu-se consolidarea colaborării între centrele de profil de la nivel național pentru dezvoltarea activității de transplant medular în România. Mă bucur că am reușit la primul Congres de transplant să aducem experți internaționali, nume mari în domeniul transplantului medular, atât din Asociația Europeană de Transplant, cât și din Statele Unite. Oameni care au înțeles că numai colaborând, național și internațional, putem merge mai departe în medicină. Suntem clar într-un trend crescător. Cu siguranță avem nevoie de mai multe proceduri, deci să creștem ca și număr, trebuie să creștem și ca număr de centre de transplant și cu siguranță avem nevoie și de mai mulți profesioniști. Cred că este important ca centrele care funcționează actual în România, centrele de transplant, să continue studiile clinice începute. Cred că este important să dezvolte direcții noi cu transplant pentru boli specifice. Ar putea să crească implicarea în studiile clinice internaționale, să devină centre locale. Un moment bun ca să mă adresez tuturor celor care vor să ajute transplantul medular din România și mai ales acum după primul congres. Extraordinar de dificil să demareze un proiect așa de important care are implicații naționale și este, bineînțeles, deosebit de important pentru pacienții din România și pentru faptul că este o nevoie extraordinar de mare la momentul actual și numai o mică proporție din cei care ar trebui tratați sunt de fapt tratați. România are prilejul să construiască din temelii, să aducă să facă o diferență în transplantul medular, nu numai la nivel european, dar la nivel mondial. Sunt medici de transplant medular, sunt foarte energetici, sunt plini de entuziasm și eu cred că și sunt foarte deschiși la cercetare. Eu îi sfătuiesc pe colegii mei să continue să-și ia aceste riscuri și să continue să îmbunătățească procedura și să continue să facă ce este mai bine pentru pacient. Transplant is a complicated field. You need infrastructure, you need collaboration between other medical disciplinaries and other departments, but I think that I see a lot of progress from the last time I've been here several years ago. Romania was the country in which the transplant really increased the most, and I think also the level of medicine. It seems to be rapidly increasing, catching up with the rest of Europe where transplant is more frequently used. So it seems that Romania is on a good way. Go that way you used to do, you're on a good way. În cadrul congresului a avut loc și o masă rotundă la care au participat, pe lângă profesioniștii din domeniul transplantului medular, reprezentanți ai Registrului Național al Donatorilor Voluntari de Celule STEM hematopoietice și ai societății civile. Astfel s-a urmărit stabilirea bazelor unui parteneriat pentru promovarea donării de celule STEM în vederea extinderii registrului, condiție esențială pentru dezvoltarea transplantului medular în România. Cred că este o ocazie bună pentru noi toți să învățăm și prin colaborare, căci acesta este și mesajul congresului, prin colaborare să devenim mai buni și mai eficienți, în special pentru pacienții noștri. Această procedură de transplant medular, care este extrem de costisitoare, fără suportul adecvat financiar și fără înțelegerea din partea autorităților a importanței acestui program, nu poate să fie un succes pe viitor. Cred că este important pentru noi toți să depunem eforturi pentru a crește atât finanțarea programelor de transplant, cât și fără îndoială eficiența procedurilor de transplant în centrele în care lucrăm fiecare dintre noi. Este o mare realizare și este evoluția firească a evenimentelor. Asta este succesiunea firească a lucrurilor. Se înființează centru, lucrează, se dezvoltă,
desfășoară activitatea la cât mai mulți bolnavi. Grupul se cristalizează, face o societate, a făcut-o. Și acum a făcut congresul. Asta este evoluția firească. Este foarte important ca să fim într-o societate, pentru că împreună o să fim foarte probabil mai puternici. Avem nevoie să fim pe aceeași linie, să fim în colaborare unii cu ceilalți și așa împreună posibil să obținem mai multe fonduri ca să putem să lucrăm mai mult în beneficiul bolnavilor. Deci este o acțiune foarte binevenită și este bine că ne-am format, pentru că în fiecare țară europeană există practic o societate de transplant națională. Noi suntem cu toții afiliați la Societatea Europeană de Transplant și așa cred că conlucrarea o să fie mai bună. Societatea Română de Transplant Medular își propune astfel, începând cu primul congres național organizat, să stimuleze și să promoveze activitatea de transplant medular în țara noastră, să se implice în dezvoltarea domeniului cercetării științifice, să crească în mod continuu nivelul științific al membrilor societății și să colaboreze cu organisme similare internaționale.